sau tuturor stare și bine v-am găsit cu un nou Q&A pe acest canal. De data aceasta facem un alt fel de Q&A. Va fi un Q&A cu în genul ce prefer dintre. Am vrut să vă las un status pe Facebook, dar știu că voi nu prea nu scrieți comentarii, așa că le voi lua de pe un site, de pe telefonul lui Sormea. Și hai să vedem ce reușim să facem în acest episod și nu uitați dacă mai vreți Q&A-uri sau vloguri ocazionale sau apăsați și pe butonul de like, iar eu voi mai continua. Ce prefer dintre engleză sau franceză? Engleza e mai... adică nu e mai ușoară. Ce prefer dintre pizza sau shawarma? Pizza... shawarma nu prea mănânc, adică dacă mănânc shawarma odată așa la mult timp. Câini sau pisici? Câini. Mere sau pere? Pere. Crăciun sau Revelion? Pe asta e o întrebare grea. Nu, habar n-am ce să-i spun la asta. Crăciun... Revelion, că se bea. Vara sau iarnă? Vara, mult mai bine. Panda sau unicorn? Panda? Nu știu, habar, dar n-am văzut niciun urs panda sau unicorn, adică... Căpșun sau cireșe? Căpșuni? Comedie sau horror? Comedie, nu-mi plac filmurile horror. Audi sau BMW? BMW. Scuzați-mi freza, dar am stat ca naiba. Steaua sau Dinamo? Nu țin cu nicio echipă română, că e varză. Cărți sau filme? Filme. Cola sau Fanta? Cola. McDonald's sau KFC? Să dăm mâncare în amândouă, dar McDonald's, na. Facebook sau Instagram? Facebook, adică Instagram, mai pun o poză odată la 5 ani, dar, da. iPhone 6S sau Samsung Galaxy S6? Nu sunt fan, iPhone de S6-ului. Mate sau fizică? Mate. Nu, what the fuck? Fizică. Desen sau muzică? Băi, frate, pe noi ne pune să scriem la desen. Dacă nu scriem, ne pune 4. La muzică e ușor, dar la desen am ajuns să scriem la desen, deci se cheamă desen ca să scriem, da? Bicicletă sau trotinetă? Bicicletă. Dulce sau iute? Dulce. Lay sau chio? Lay. Acasă sau la școală? Vedem că acasă. Bere sau țuică? Țuică n-am băut. Deci doar cred că am pus limba și m-am usturat limba. Galben sau maro? Galben. Apă sau aer? Asta n-are sens, dar apă? Munte sau mare? Munte, mai șmecher. Înger sau demon? Nu cred în chestiile astea. Bun, deci cam astea au fost întrebările pe care le-am găsit pe acest site. Eu aici este episod cam scurt, dar nu uitați că dacă strângem destul de like-uri, voi mai posta un episod de genul. Și da, cam atât cu acest episod, mai buni. Nu uitați să dați un share pe Facebook ca să vadă mai multă lume acest videoclip. Să vă abonați dacă încă nu l-ați făcut-o și să apăsați pe butonul de like. Până data viitoare, numai bine! Pa, pa!